Bine ați venit la lansarea proiectului finanțat AFCN Privește Cerul Românește. Nu o mai iau de la capăt să vă dau toate informațiile, știți cu toții cine e AFCN-ul, știți că finanțează proiectele de tot felul. Noi am încercat de vreo 2-3 ani să facem proiecte în sensul transmiterii către tânăra generație a informațiilor și a dragostei de astronomie. Anul ăsta am și câștigat un proiect finanțat AFCN, circa 1 miliard vechi este finanțarea AFCN-ului și noi avem și noi 10% din finanțare, adică cam 110.000 de lei. Prin acest proiect, așa cum vă spuneam, încercăm să redăm tinerei generații apetitul pentru cunoștințe astronomice. Bineînțeles că noi, fiind un muzeu și ne raportăm tot timpul la istorie și la tradiții, putem spune că viața țăranului român de multe mii de ani încoace era legată indisolubil de astronomie. Știți foarte bine că atât calendarul religios, că atât calendarul muncilor, atât calendarul obiceiurilor, atât calendarul tradițiilor erau influențate în principal de evenimente astronomice. Toate sărbătorile, și creștine, și precreștine, și aproape în toate religiile, sărbătorile importante sunt undeva la granița sau în vecinătatea unor importante evenimente astronomice. Cele mai cunoscute sunt cele două echinocții și cele două solstiții. Aproape toate sărbătorile importante sunt în acest calendar. Bineînțeles, știind mișcarea astrelor, pentru că noi românii, fiind un popor de păstori, chiar și din Neolitic, probabil că tot popor de păstori eram, chiar dacă noi avem date doar de la daci încoace mai multe. Ce făceau păstorii? Se uitau pe cer. Se uitau pe cer, observau stelele, observau mersul lor, observau constelațiile, au început să le dea nume, au început să creeze legende și povești în jurul acestor constelații. Iar demersul nostru către astronomie pot să spun că l-am început acum 1 an și ceva, printr-un parteneriat cu Observatorul Astronomic de la Baia Mare și cu școala Matei Basarab, cred că de la ei am luat expoziția. S-a numit Constelații Tradiționale Românești. Erau niște televizoare pe care erau încărcate cu un soft, era o aplicație acolo care ne-a arătat diverse constelații, ne spunea denumirea lor științifică, după aia ne spunea povestea tradițională, cum vedea ciobanul, să zic, constelația respectivă, erau însoțite de o serie de informații și de o serie de povești legate de tradiții și ăla a fost, să spun, primul proiect în această zonă. A fost continuat pentru că am văzut că există interes și că există chiar dragoste de astronomie în rândul tinerei generații. Există extraordinar e o setă de cunoștință în acest domeniu. Am făcut un experiment anul trecut, aproape 1 an a trecut de atunci, și am făcut o noapte de Perseide aici, la Golești, în Parcul Goleștilor. Au fost foarte mulți doritori, țin minte că pe undeva spre ora 11-12 noaptea era blocată strada către Golești. Deci veniseră foarte mulți oameni să vadă, nu toți au rezistat până la 4:30 dimineața, dar au stat și au privit cerul și cu ajutorul colegilor și colaboratorilor noștri de la Școala Matei Basarab și cu ajutorul domnului profesor Remus Cârstea, am luat și noi cunoștință despre niște povești legate de univers. Am luat și noi cunoștință și am văzut pentru prima dată prin telescop sau prin obiectiv sau prin, nu știu, o să ne ajut tu cu niște informații tehnice. Am văzut și eu personal cum arată planeta Jupiter, cum arată planeta Venus, am văzut și eu inelele lui Saturn, am văzut și Perseide. Dar cel mai important a fost că am văzut niște planete și niște constelații pe care altfel nu le-aș fi știut, că nici la televizor n-am urmărit tipul ăsta de informații. După care mi-am descărcat o aplicație și pe telefon, pentru că să știți că toate telefoanele au aplicații de tip planetariu.
Stellarium, Planetarium, nu știu, mai multe aplicații în funcție de tipul de telefon pe care îl ai. Și să știți că e foarte frumos să privești cerul în nopți instalate și să vezi anumite constelații sau formațiuni astrale pe care nu le cunoști și spui acei ochelari virtuali și vezi pe aplicația telefonului, în dreptul în care te-ai uitat tu, ai să vezi că acolo îți dă constelația. Deci e foarte simplu și e foarte intuitiv. Noi prin acest proiect, așa cum vă spuneam, încercăm să dezvoltăm dragostea de astronomie, dar și dragostea de tradiții, pentru că aceste mișcări astrale, aceste informații astrale sunt legate indisolubil de tradițiile pe care țăranul român le știa de o viață. De la muncile câmpului, sărbători și așa mai departe. Nu vă vorbesc prea mult. O să rog pe colegul meu, Geri, care a muncit mult la proiectul ăsta, dacă dorește să ne transmită ceva informații. După care o să-l rog pe colegul profesor Remus Cârstea să ne dea mai multe informații tehnice. Te rog, Geri. Revenim cumva la începutul proiectului. Este al doilea an când proiectul a fost depus la AFCN. În primul an a obținut un punct sub... Am fost primii sub linie. Dar nu ne-am lăsat descurajați. L-am depus anul următor și am obținut punctajul necesar. Da, a fost depus în sesiunea a doua pe anul 2024 la Administrația Fondului Cultural Național. Spune ceva despre buget și ce finanțăm. Bugetul total al proiectului este de 113.960 de lei, din care finanțarea nerambursabilă a FCN este de 101.600 și o finanțare proprie de 12.360 de lei. Din această sumă vor fi cumpărate materiale educaționale care vor fi dăruite copiilor, circa 70% din această sumă, și vor fi achiziționate de asemenea două telescoape, unul clasic și unul computerizat, care ne vor ajuta să inițiem pe copii în tainele astronomiei și să recunoaștem câteva astre pe cer. Proiectul se va derula sub forma unor lecții practice pe care le vom organiza fie la muzeu, fie la școala respectivă. Da? Sunt 9 școli partenere implicate în proiect. Și cu ocazia asta să mai derulezi o imagine să vedem și școlile partenere, da? Liceul Mărăcineni, Școala Gimnazială de la Băiculești, Școala Mihai Eminescu din Pitești, Școala de la Vrănești, Școala de la Lunca Corbului, General Constantin Cristescu, Matei Basarab din Pitești, Liceul Ion Mihalache din Topoloveni, Marin Preda și ultimii care au trimis au fost cei de la Școala Tudor Vladimirescu din Pitești. Se vor forma în principiu grupe de câte 20-25 de copii cu care vom lucra o parte teoretică în care le povestim câte ceva despre astronomie, despre poveștile asociate constelațiilor tradiționale românești, și o lecție practică. După ce soarele apune, ieșim în curtea școlii sau în parcul muzeului și ne uităm la stele și încercăm să identificăm acele constelații și să învățăm câte ceva despre ele. Vom folosi o planisferă, da? Nu folosim telefonul, folosim planisfera ca să încercăm să ne orientăm și o să vedeți că este foarte utilă și ne ajută inclusiv în orientarea geografică. Așa, busola și cele două telescoape din dotare. Dorim ca întreaga lecție să nu depășească cumva miezul nopții, ca să nu-i ținem pe copii mai mult de miezul nopții, să începem undeva pe la 6 după amiaza cu partea teoretică și de pe la 9 și jumătate să trecem la observațiile astronomice. Despre echipamente, ce vom cumpăra până și ce acolo, vom folosi. Până la echipamente, da. O să vă rog să-mi permiteți să remarc prezența în sala a partenerilor noștri pe care i-am invitat și a presei.
Le mulțumim pentru participare și îi așteptăm și la derularea proiectului, la lecțiile pe care le vom face cu copiii despre astronomie și tradiție. Și acum, Remus, te rog să mă ierți că am intervenit. Eu nu pot să fiu supărat. Sunt mai mult decât onorat că mă aflu lângă dumneavoastră. Este o zi foarte mare. Este, după schimbarea la față, probabil că și noi românii, care ne ocupăm de cultură, etnografie și astronomie, o să facem această schimbare la față și vom reuși să redescoperim ceea ce noi considerăm că e patrimoniu acum imaterial, dar pentru bunicii mei era un fapt de viață absolut real. Din nefericire l-am pierdut. L-am pierdut pentru că ne uităm la televizor și în loc să ne uităm după nori, ne uităm după coduri. Pur și simplu nu mai ieșim afară și ne dăm seama cum o să fie vremea locală, ci pur și simplu este foarte important să te uiți pe telefon, să văd ce spune... Să știi dacă plouă. Să știi dacă plouă. Acestea sunt niște informații care pentru dânsii, acum 80 de ani, erau absolut reale și ele aveau la bază niște corelări ancestrale milenare. Noi încercăm să facem acest lucru. Este un lucru foarte greu și, în primul rând, ne bucurăm că școlile sunt aproape de noi. De ce? Pentru că suntem la Golești și de aici a plecat prima școală Slobodă Obștească. Da? Din arealul Munteniei. Iar spațiul nostru este exact spațiul, adică zona de unde veneau elevii la școala lui Golescu pe la 1830-1840 până în 48 când s-a închis. Noi acum deschidem un alt tip de școală. O școală care să încerce, cu ajutorul unor echipamente, să-i lase pe copii să se bucure și să zică, știu 2 constelații, 3, știu 2-3 povești frumoase, reale, verificate despre aceste constelații, știu să mă orientez terestru, știu să mă orientez pe cer. Sunt niște lucruri pe care le știa și străbunicul și bunica, da? Le verific împreună cu ei și probabil le voi considera și eu informație importantă pentru viitor, pentru copiii mei. Ăsta este scopul. Da? Cu ce încercăm să facem treaba aceasta? În primul rând, cu niște echipamente care sunt simple și istețe. Primul echipament simplu și isteț poartă denumirea de galilioscop. Este o denumire comercială și mai fixată în 2009 de Uniunea Internațională a Astronomilor, plecând de la următoarea idee. De ce să nu facem noi un telescop care să aibă aceleași performanțe precum telescopul lui Galileo Galilei, cu care s-a făcut pionieratul în observația astronomică mediată tehnologic. În 1610, oarecum la noi contemporană epoca cu Mihai Viteazu, Galileo Galilei reușea să vadă cu ajutorul unui telescop mai mult decât au văzut toți oamenii până la el cu mii de ani în urmă. Până la Galileo Galilei, toată lumea făcea observații cu ochiul și consemna pur și simplu ceea ce vedea. De la el încolo încep observațiile mediate tehnologic. Nu spunem unde s-a ajuns acum, deocamdată. Dar încercăm să furnizăm foarte multe telescoape de tip galileoscop, adică exact ca cel al lui Galileu, și să le aibă copiii la școală. A doua piesă interesantă a achizițiilor noastre este să zicem, o broșură, un mic ghid care este dedicat cerului de toamnă și poveștilor românești privind acest cer de toamnă. Nu știu cine, dar în orice caz noi ne-am propus să luăm un telescop care să fie robotizat și digitalizat și mai ales să fie foarte multimedia. I se spune Smart Telescope. Am reușit să organizăm un astfel de telescop, dar el nu seamănă cu ce am fi vrut noi inițial să luăm, pentru că
furnizorul din Statele Unite nu livrează decât în decembrie sau ianuarie anul viitor. Hai, informația asta să le dăm la următorul proiect. Le dăm la următorul proiect. Dar de ce vi l-am spus? Pentru că ideea noastră încă de acum 2 ani de zile era să fim cu adevărat cu un pas în fața a tot ce există pe piață, pe raft, și să putem să aducem echipamente care sunt din seria profesionale, adaptate pentru neprofesioniști și care să poată să fie utilizate de toată lumea. Așa cum putem să utilizăm un telefon mobil cu siguranță. Prietenoase. Da. Altfel ne apucăm urechile în... Ei, ce bine ar fi, că și vorba asta, Saturn era planeta cu urechi în viziunea lui Galileo Galilei. O să învățăm pe copii să folosească și să facă dintr-un CD stricat inclusiv spectroscoape, ca să vadă că lumina este separată pe diverse lungimi de undă și, de ce nu, o să încercăm într-o mică premieră să le arătăm și un mic radiotelescop foarte, foarte simplu. Se găsește la Lidl. Nu-i face reclamă, dar abia acolo am găsit această mică jucărie. Tot legat de echipamente, o să completăm cu un telescop de tip Dobson, un telescop care este dedicat prin excelență începătorilor și cu care putem să observăm obiectele de cer profund, adică nebuloase, galaxii, și o să ne putem plimba până la Andromeda și înapoi. Mai ales că Andromeda se vede toamna foarte bine. Da. O să ne putem plimba în Calea Lactee. Dacă dumneavoastră aveți întrebări, eu vă stau la dispoziție. În primul rând, mă bucur încă o dată că ați reușit să veniți. Întrebările dumneavoastră sunt mai mult decât binevenite, mai ales că probabil că ne vor ajuta să completăm ceea ce ne-am propus în proiect. Dacă spunem că privim cerul românește, în primul rând îl privim printr-un dialog cu dumneavoastră, care sunteți tot români ca și noi. Și avem și noi o întrebare. Dacă dumneavoastră cunoașteți persoane în vârstă care ar putea să ne vorbească despre relația dintre sat și cer, vă rugăm să ne spuneți. Pentru că chiar în al 12-lea ceas am dorit să le putem intervieva, ca ele să facă parte din filmul nostru de proiect, prin care se va sintetiza într-o manieră vizuală această informație privind cerul românesc și, de ce nu, hai să spunem așa, o sintagmă puțin forțată, cerul argeșan, da, tradițional. O să multiplicăm această solicitare a lui Remus, care o spune ca un ziarist și ca un păstrător. E chiar un martor. Este foarte dedicat păstrării cunoștințelor vechi și e foarte atent să nu se piardă. Alea care mai sunt. Aș mai adăuga eu o mică informație pe care tu ai spus-o așa, cumva subliminal. Vreau să vă spun că aici la Golești chiar este un așa numit cer negru. Adică este o zonă lipsită de poluare, poate nu total, dar e mult mai puțin poluată decât zona orașelor. Este o zonă unde lumina stradală, lumina dată de blocuri, lumina dată de mașini, care afectează în orașe observațiile astronomice, aici la Golești este un punct de observare foarte bun. Mult mai bun decât la Pitești sau în zonele locuite. Aici la Golești este aproape de cer negru. Echipa de la școala 19 de la Cercul ABC-ul are o astfel de inițiativă, în sensul că am comandat deja, da, normal că am comandat, un aparat care măsoară calitatea cerului, se numește SQM, adică Sky Quality Meter, și dacă doriți, lansăm un nou proiect aici, prin școlile partenere, să putem să vedem dacă în curtea școlii sau în localitatea respectivă există rezervație, cum se numește, de Dark Sky,
Cu siguranță că dacă îmi vine până de Perseide... Eu i-am zis cer negru. Eu i-am zis dark sky. Nu, aceasta este denumirea, cum să spune, denumirea oficial, acceptată la nivel internațional. Până la ora actuală, într-adevăr, în județul Argeș, avem zona de la Goleș, pe care am văzut-o anul trecut, care ar putea să fie o zonă bună de cer negru. Ciofrângeni, după ultimele fotografii făcute de un prieten al meu care s-a stabilit acolo și și-a luat echipamente și face multe fotografii, și estimăm zona de sud a județului. E mult mai accesibil Goleștiul, credeți-mă. Dar Goleștiul are această calitate că e o școală prin excelență. Și goleștii se uitau pe cer. Și probabil că aveau și ei, să uitaseră la Budapesta după... Probabil că aveau și echipamente. Nu știu dacă aveau galileoscop, dar cu siguranță aveau posibilități de observare. Mulțumesc tare mult! Și eu vă mulțumesc și întrebări. Dacă doriți, vă stăm la dispoziție. Vă rog, nu vrea nimeni să întrebe? Dintre parteneri? Să le mai spunem partenerilor că trebuie să pregătiți echipe de 20-25 de copii, da, din timp, și vom face o programare pentru lunile septembrie și octombrie, când vom merge pe teren. Dar să fie cât de cât pregătite aceste echipe de maxim 25 de copii, pentru că nu putem să lucrăm cu mai mult de 25 de copii. Și vedem dacă veniți la muzeu sau venim la școală, în funcție de zona pe care o avem. Da, o să ținem legătura, o să facem un grup. Cât de largă e curtea școlii, dacă există poluare luminoasă foarte mare, dacă nu, ne mutăm în Parcul Goleștilor, că aici e întuneric și se vede bine cerul. S-ar putea și la Vrănești să fie un punct de observație. La Vrănești, sigur, da. Probabil și la Lunca Corbului. Și la Lunca Corbului, cu siguranță. Da. Zonele... Bine, vă mulțumim. Mulțumim. Dacă nu mai sunt întrebări, vă rog. Vă mulțumim frumos pentru... Și vă spunem că avem și noi un proiect județean legat de activitatea care a fost prezentată puțin mai devreme, se numește Perseidele, și vă invităm duminică seara, începând cu ora 21, prin bunăvoința domnului director, aici la Muzeul Golești. Sunteți bineveniți!